Bună seara! Vorbești tu, băistre, ce să faci, bă, băiatule, băi? Asta e viața frumoasă, viața scumpă, viața la vedere, îți dai seama, totul e transparent, totul e scurbag. Pe vremea asta, pe ogna asta, îți dai seama, nu? Ai și frumos la o terasă, la un restaurant, să o dai în moacă singur, ai băut un șpriț la de barosan, nu? Ai ciugurit ceva pe ton, fratele tău îți dai seama că te ajută să poți să comanzi un platou de la mexican, care vreți și voi, care doriți și voi, sunați și voi la Globo, la Taz, la Bolt, nu e o problemă, nu e ca e problemă. Stai frumos în pat, stai pe cameră, îți iei panică, îți dai seama, nu? Stai într-o parte așa, nu? Spui lui aia mică, fă, adu-mă aia, păi să poate, dă-i comenzi, fii tâlhar, dă-i și perversă, îți dai seama, bag-o și în plapul, mă, dă-i și câteva mătării, nu? Alerg-o și puțin, nu? Păi să poate, tată, te învăț eu, te învață ăștia, ce faceți, bă?